fundamentul tuturor bolilor din om este dezechilibru sufletesc. Noi ne mai exprimăm cu acest cuvânt numit stres. Stresul nu este o boală. Stresul este un act de vanitate pe care ne-l facem noi singuri. Dacă începi să-ți faci grijă ce părere are cineva despre tine, deja te-ai stresat că n-are una bună. Dacă începi să te stresezi ce părere are cineva despre hainele tale, deja te-ai stresat că îți se pare ție că altul are ceva mai frumos. Dacă te stresezi că auzi că cineva spune că altul e mai bogat decât tine, iarăși îți creezi un stres în plus și luând așa fiecare element contradictoriu al societății, de fapt și de drept, noi nu facem altceva decât căutăm tot timpul să ne aruncăm săgeți sau să aruncăm acel concurs nevăzut prin care încercăm să fim superiori altora, neștiind măcar că aceea nu interesează părerea noastră. De exemplu, tu ești în concurență cu cineva sau încerci să-l concurezi, cum se îmbracă, cum se mișcă, cum vorbește, ce face, sub ideea cumva să arăți net superior sau să te ridici la nivelul sau peste el. Și ăla abar n-are, nici nu-l interesează, ai doar lupta din mintea ta. Iar tu ești în acea competiție personală care te face, și asta nu mai trebuie să mi-o spună nimeni, că am văzut-o de mii de ori, ură nejustificată între oameni, inexplicabilă, dușmănie inexplicabilă, răutate inexplicabilă, porniri inexplicabile, atâta timp cât fiecare este la numărul lui de casă. Tu ești la scara B, ăla e la scara C, tu ești la apartamentul 12, ăla e la apartamentul 14, ăla e în strada cu tare, dar această facultate neghioabă, satanică, aflarea întreabă la români și grija de altul, prinde teren foarte bine și oamenii au început să fie preocupați mai mult de problemele nefolositoare și fără folos sufletesc și fără creștere duhovnicească, uitând în fapt și de drept că ceea ce trebuie noi să facem este să purtăm grija de noi înșine. Grija de noi înșine însemnând așa: sănătatea personală. Deci, noi oamenii alergăm, strângem, facem, adunăm, le clădim unele peste altele, cum spune și înțeleptul Solomon. Casă peste casă vei zidi, țarină peste țarină vei aduna și nimic nu vei dobândi, pentru că până la urmă vine Eminescu și îți spune o lopată de țărână să depune, adică vrem, nu vrem, trecem în viața de dincolo. Și marele Macedon, Alexandru, împăratul, a spus: gol am ieșit din pântece, gol mă voi duce, și aș scoși mâinile pentru un sicriu de piatră, ca să vadă lumea filozofia deșertăciunii vieții. Dar până atinge acest apogeu, deci până atinge acest apogeu, noi trebuie să învățăm că încă suntem în mers orizontal, deci suntem legați de ceea ce numim noi materie. Și dacă vă aduceți aminte, m-aș duce doar la un singur lucru: bogatul din Evanghelie, când se perpelea în flăcările iadului, nu spunea: Doamne, am nevoie de mila Ta. Nu spunea: Doamne, am nevoie de harul Tău, de iertarea Ta. Spunea: vreau o picătură de apă să-și moaie Lazar și să stropească pe mine, că rău mă perpelesc în flăcări. Confunda sufletul, exact ca și celălalt bogat care și-a mărit hambarele și spunea: bea suflete, mănâncă suflete, veselește-te că ai adunat multe bunătăți pentru mulți ani. Deci noi credem că atunci când mâncăm bine, veselim sufletul, credem că atunci când dormim bine, veselim sufletul, că atunci când ne distrăm bine, veselim sufletul, când avem bani mulți, veselim sufletul, când suntem para-bucuroși sau para-mulțumiți sau în galeria prietenilor și nu mai putem de bine, credem că ne bucurăm sufletul. Nu. Aceea este o bucurie trecătoare care ține de sinele nostru și de atmosfera lumească din jur, care este un fel de himeră. Ați intrat vreodată într-o grădină frumoasă primăvară, când încep să mugurească toate și încep să îmbobocească și să văd primele flori. Le admiri, le legi, te uiți la ele și după ce s-au scuturat, ce faci?
tai lujerea, prășești și lași să mai vină altă primăvară să înflorească din nou. Exact așa e și o distracție. Ai decartat, ai băgat banul, te-ai simțit bine, s-a trecut și de-a doua zi o iei la capăt. Munca, grija, problemele, responsabilitatea. Deci, tot ce este trecător nu poate fi numit fericire. Tot ce este trecător nu poate fi numit veșnicie. Deci, ați văzut vreodată? Noi avem tot felul de încercări și o încercare ține și o săptămână, și 2, și 3, și o lună, și un an, și jumătate de an, și 2 ani, și 3 ani. Pe parcursul încercării ești stresat și tulburat. În momentul când se încheie problema respectivă, începi să devii calm și liniștit și spui, băi, ce ușor a fost dacă știam că se termină așa. Deci, vedeți, soluția. Ei, aceeași soluție o întâlnim și atunci când avem suferință și când avem necazul. Deci, ceea ce vedem noi în această Evanghelie. Deci, cantitatea de necaz fizic, bagajul de suferință acumulat, nouă ne poate da ca rezultantă fericirea sau veșnicia, sau cununa, cum spune Apostolul Pavel, lupta cea dreaptă am luptat, cărarea cea dreaptă și legea jocului am păzit-o și cununa am dobândit. Adică la capătul drumului mi-au ceea ce se cuvine sau ceea ce al meu, cum spune acolo, bucurați-vă că numele voastre s-a scris în cartea vieții. Ținta pentru care omul trăiește în fond și de fapt pe pământ. Ținta pentru cartea vieții. Și acum să ne băgăm în Evanghelie, că ne vine mai ușor să înțelegem despre ce e vorba. Plecând Iisus dintr-un loc în altul, cum și mergea în timpul activității mesianice, 2 orbi se țineau după El. Aș pune următoarea întrebare. De unde știau orbii că ăla este Iisus dacă ei nu vedeau? De unde știau orbii că este Iisus dacă ei nu aveau contactul cu imaginea? După 2 lucruri. Zgomotul care se făcea în urma lui Iisus, rugăciunile care le strigau și ceilalți bolnavi care aveau nevoie de Iisus, și cred că cea mai deasă rugăciune pe care am putea crede că se striga în urma Mântuitorului rămâne cea lui Bartimeu, orbul de la Ierihon. Iisuse, Fiul lui David, miluiește-mă. De aceea au recunoscut că El este Iisus. Și îmbulzeala care era în jurul lui Iisus. Deci automat și-au dat orbii seama că acolo trebuie să fie ceva important și automat întrebând de ce acest zgomot este Fiul lui Dumnezeu, este Iisus, profetul, învățătorul, care face minuni și vindecă pe cei bolnavi. Și iată cum strigau și orbii, miluiește-ne pe noi, Fiul lui David. De ce am spus în față și Iisuse, Fiul lui David? Pentru că celălalt chiar știa cine este Iisus. Ei știau doar că acesta este un profet din neamul lui David, care poate face lucruri minunate. Și de aici descoperim întâi 2 tablouri. Orbii care merg în îngrămădeala drumului, în praful drumului, în necaz, în probleme, în suferință, dar orbii care își dau seama că dincolo de mâna omenească, și aici aș vrea să fac o despărțire de idei, la vremea Mântuitorului vorbim de vraci și de tămăduitori. Oamenii de leac, cum se spune la țară. Bănuiesc și prin orice sat, la ora actuală, mai este câte o bătrână care știe să îndrepte un os, sau știe să pună un picior în gips, sau știe să calce o întorsă, sau știe să dea niște leacuri la, cum spun bătrânile, la vătămătură, la tot felul de boli din astea băbești, pe care oamenii nu le tratau la doctor, ci le tratau în mod natural la casa lor. Și atunci acei oameni în vremea Mântuitorului nu puteau să intre la vindecat boli care depășesc limita normalului. Dacă ne ducem în Duminica Paștelui cu orbul acela care a fost uns pe ochi cu tine și scuipat, amestecătura de pământ dumnezeiesc, am putea spune că mirarea a fost cea mai mare. Cine a văzut vreodată un orb din naștere să vadă? Deci vedeți ce întrebare plauzibilă pusă de tot poporul. Deci normal că este un om peste măsura măsurii, este un om ieșit dintre oameni, este un om care a depășit firescul omenesc, este un om care a depășit firescul lucrurilor obișnuite
și a avut curajul să vindece o boală despre care nimeni nu crede că ea se poate vindeca vreodată. Vorbim de vindecarea unui orb care nu a văzut niciodată. Cine a mai văzut vreodată orb din naștere să vadă? Este întrebarea din Evanghelie.